Părinte, lacrimă, bucurie, nădejde și tristețe, colindele, vise, credință, călcări prin omături albastre, colindele, tainică din soare, vrajă, iubire, înfiorare, de amar de an, minunea nașterului Iisus să apropie inimile oamenilor din toate zările pământului, ne lăsăm pătrunși de zborul cel vechi și etern al lumii, s-a născut Iisus, sunetul colindelor ajunge pretutindeni, vraja Crăciunului minunează și înfioară omenirea cu glasul craiilor de la răsărit și cântecul păstorilor din Betleem. Crăciunul, timp a regăsirii, sărbătoare universală a visorilor sublime, colindele, vaste catedrale sonore.
Alături de acești copii ne încărcăm cu trăiene de trăire adevărată, copilărit din nou dincolo de hotarele zăpezilor de altă dată. Alergăm mereu grăbiți pe lumina zilei de mâine, sorbiți de trecerea timpului și uităm, uităm ce dor de ei de Moș Crăciun. Uităm Crăciunul acela tipărit în suflet, uităm să mai auzim glasul mamei ce ne deschidea ușa visului de iarnă, glasul zânei ce ne atingea viața cu ramura prăjită a surâsului. Deschisă ția sufletului lindă, iubita și frumoasa mea colindă, am să te cânt și în umbră, și în lumină, prin ploaie, prin omăr, prin soare sau prin tină, și ieri, și azi, și mâine, și mereu, colinda sfântă a sufletului meu. Thank you.
Dumnezeu.